Începem cu Koh-Lantra, o insulă undeva la sud de Krabi. 140 de baht am plătit pentru ferry, preț mic pentru două persoane și o mașină. Astea da prețuri și sunt prețuri de litoral, full sezon acum la ei. Mergem să ne luăm în primire caiacul și cred că o să fie foarte fain să ne plimbăm prin pădurea asta de mangrove. Atmosfera faină, liniștită, nu sunt foarte mulți turiști, este de vis. Azi mergem în excursie cu barca. Am zis că vomit, efectiv. De fapt, am fost singurele două persoane de pe toată barca care au vomitat. Viața din Phuket de data asta, am ajuns ieri seara, târziu pe la 10, cu avionul din Bangkok. Urmează, cred că 8-9 zile mai avem pe care o să le petrecem aici. O să vizităm 3 locații. Începem cu Koh-Lantra, o insulă undeva la sud de Krabi, deci o să mergem chiar mai departe decât Krabi. După care o să avem câteva zile în Krabi să vizităm toată zona aceea turistică, iar la final de tot, înainte să plecăm acasă, o să ne întoarcem în Phuket să vizităm și mega renumitul și faimosul Phuket. Avem mașină închiriată, de fapt acolo și mergem acum, am luat actele cu noi. Că ar trebui să fie un Toyota Yaris, am dat pe ea 137 de euro pentru 8 zile de închiriat. Un preț foarte bun, un preț foarte mic. Dar să vedem ce ne dă. Găsi bolidul, așteptăm să-l ridicăm. O mașină ok, onestă, benzinuță. Nimica special. Mi se pare că da, e și pornită. Are câteva lovituri, ciupituri. Da, asta e mașina. Cu asta o să ne plimbăm următoarea săptămână. Am noroc că e automată. Din păcate navigație n-am. Spațiu e, slavă Domnului. Pic murdar în spate. Îi dăm mai departe. Mergem la cazare să luăm trollerele și îi dăm spre Koh-Lantra. Și după spusele Google-ului, ne așteaptă un drum de 4 ore jumate și un ferry. De baht am plătit pentru ferry, preț mic pentru două persoane și o mașină. Într-adevăr, drumul nu e foarte lung, faci cam 10 minute până pe insulă. Singurul lucru nașpa e că a trebuit să așteptăm vreo 40-50 de minute ca să reușim să ne urcăm pe ferry. Era coadă destul de lungă și chiar și așa am scurtat un pic din coadă pentru că m-am băgat în față fără să vreau cu mașină. Dar nu, oamenii au fost drăguți până la urmă și m-au lăsat în pace. Cam asta. Mai avem de mers încă vreo oră și ceva și ajungem la cazare. Ne vedem acolo. Ora 4 și ajungem în sfârșit la cazare. Mergem să vedem cum luăm camera în primire și bineînțeles să vedem cum arată camera. Facem rapid și turul cazării. Avem o căsuță care arată cam așa, suntem cumva în mijlocul pădurii, să zic, cu veranda noastră. Cred că avem inclusiv hamac, iar căsuța arată cam așa.
Avem mini frigider, aer condiționat, care văd că merge, patul, un dulap, iar aici este baia cu duș, chiuvetă și toate nebuniile. În total 60 de euro pentru 3 nopți. Ăsta se deschide așa fain, nu se face nicio nebunie de asta dacă vrei. Avem inclusiv plasă de țânțare, acum am văzut. Asta e super mișto, că poți să-i dai drumul și poți să dormi ca nesimțitul cu ușa deschisă dacă vrei. Deci este foarte fain. Acum mai rămâne doar să aducem chestii de la mașină. 4:30 și ne-am schimbat, adică mai mult Bianca s-a schimbat. Eu doar mi-am luat slipul pe mine și șlapii. Mergem să facem în sfârșit baie, că avem imediat 2 săptămâni de când suntem în Thailanda și nu am băgat picioarele în apa de aici. Așa că ar fi cazul să remediem treaba asta. 2 beri Chang la 620, 18 lei. Ăstea da prețuri și sunt prețuri de litoral de Thailanda. Full sezon acum la ei. Foarte, foarte fain. Stăm frumos, bem o bere, fumăm un trabuc, ne bucurăm de peisaj. Facem și o baie, bineînțeles. Superb. Bă, apa este mega caldă. Bianca deja e în apă, n-am mai avut răbdare, cred că e pe acolo așa. Lumea stă, se bucură de apă, se joacă. A ajuns târziu tare. Ne bălăcim un pic. Ce faină și caldă poate să fie apa. Super, super. Da, ce avem noi aici, dacă scoatem din șervețel, avem un ultim trabuc Monte Cristo din Cuba. Asta îl nenorocim noi acum, bem o bere, ne bucurăm de plajă, pentru că mâine o luăm de la capăt. O să începem să explorăm insula Lantra, o să fie super următoarele câteva zile de petrecut aici. Totuși până mâine nu mai rămâne să zic decât numai bine. Neața lume, azi facem foarte multe lucruri. Plecăm pentru prima oară să explorăm Koh Lanta. O să începem cu un viewpoint. Luăm mașina, mergem, admirăm peisajul. După care închiriem un caiac să ne plimbăm cu caiacul, de data asta printr-o pădure frumoasă de mangrove. După caiac, următorul lucru, mergem în Lanta Old Town, cea mai veche localitate, o localitate foarte micuță de aici, de pe insulă. O localitate care ar trebui un pic să mai păstreze din atmosfera veche locală. Iar la finalul zilei, bineînțeles, nimic nu ar fi fost perfect dacă nu s-ar fi încheiat cu o plajă, cu o baie, cu o bălăceală. Cam ăsta e planul astăzi în mare. Mergem, ne urcăm în mașină și îi dăm. Am ajuns și la locul de plecare, la pier, de unde se pleacă cu caiacul. Caiacul a costat 400 de baht, adică vreo 55 de lei pentru 3 ore, un caiac de 2 persoane, fără ghid. Ghidul ar fi fost și el tot 400. Și încă 80 de baht am dat taxa de intrare în rezervația naturală. Mergem să ne luăm în primire caiacul și cred că o să fie foarte fain să ne plimbăm prin pădurea asta de mangrove
Pentru că pe apă ne-am mai plimbat, pe mare, dar prin mangrove nu. Bianca, Da, te filmam. eu sunt cu pozele momentan. Da, e foarte fain aici, abia aștept să vedem cum se simte experiența asta. Și s-ar putea să găsim și, din ce mai citeam și eu pe net, maimuțe, șerpi, șopârle, varani, tot felul de ligioane de-astea. 10 minute mai târziu, suntem deja pe apă. Bianca conduce, momentan. Ce nu mi-a plăcut e că parcă ne-au grăbit așa un pic. Hai, asta nu mi-a plăcut. 2 la mână. Nu-ți dau veste de salvare, Ceea ce e cam aiurea. ceea ce e ciudat, dar n-ai de unde să știi ce normative au ei aici în Thailanda. Și 3 la mână, singurul lucru mega nașpa a fost faptul că nu ne-a dat nici măcar waterproof bag. Și noi aveam waterproof bag acasă, dar nu l-am luat în ideea în care știam că o să ne dea ei aici. Așa că o să trebuiască să avem un pic de grijă cu unele altele. Altfel este super. Ne bucurăm de natură. O oră jumate a trecut. Am băgat bine. Am făcut niște mușchi la mâini. Foarte fain. Mușchi și spate, da. Foarte fain. Mai ales pe canalele alea mici, așa, unde nu e nimic, e liniște totală. Te mai deranjează așa, că mai trece câte o barcă de asta cu motor, dar în rest e mișto. Animale, din păcate, n-am văzut aproape nimic. Am văzut 2 meduze, un crab din ăla de nisip, așa mare, cam cât mâna, și vreo 3-4 havchi. Havcul la mine este vultur, de fapt. Foarte mișto era, așa pe sus. Nu știu dacă ne vâna pe noi sau altceva. Fain oricum. Se fini plimbarea cu caiacul. Mergem, luăm mașina și următoarea destinație este Lanta Old Town. Ziceam că este una dintre cele mai vechi localități de aici, de pe insulă, o localitate istorică care înainte a deservit pe post de port, iar astăzi oferă prilejul turiștilor de a se bucura de o atmosferă veche, o atmosferă liniștită, cum nu se mai găsește în foarte multe locuri din Thailanda. Este un mix de cultură pe toată insula, un mix de cultură tailandeză, chinezească și musulmană. Pentru că chiar am văzut că sunt foarte mulți musulmani față de celelalte părți ale Thailandei pe unde am fost. Orașul este micuț, repet, un fost sat. Chiar și la ora actuală, așa mic cum este, chiar dacă și-a pierdut din importanța economică, pentru că portul nu mai funcționează, este doar un ferry în spatele meu, el rămâne în continuare capitala administrativă. Aici găsești spitalul, poșta, poliția, de aici, de pe insula din Koh Lanta. Atmosfera faină, liniștită, nu sunt foarte mulți turiști, este de vis. I-am pus la un restaurant aici pe malul apei, stilul ăla tradițional,
Am luat 2 smoothie-uri și pad thai de mâncare. Bibi și-a luat pad thai cu chicken. Iar mie acum o să-mi vină, mi-am luat pad thai cu fructe de mare. În total 280 au costat aici. Acum cred că îmi vine și mie. Iar smoothie-urile le-am luat de pe stradă. Smoothie-urile le-am dat pe ele 80 dacă nu mă înșel. Da, cam așa. Oricum, ambianța e mișto. Și suntem chiar pe malul mării. Thank you so much. Acum mi-a venit și mie mâncarea. După cum ziceam, pad thai cu fructe de mare. Ia să și gustăm. Deja am mâncat o tonă de pad thai de-a lungul timpului. Porția e destul de mică față de alte locuri, din câte văd, nu? Așa mi se pare. Yeah. Da, la gust e foarte bună. Foarte, foarte bună. Și mai trebuie să ne vină 2 cocktailuri. Poftă bună! Am mâncat, acum ne mai plimbăm un pic pe aici prin orășel. Mai luăm un pic din atmosfera asta, așa, care într-adevăr este și turistică, dar în același timp mult mai liniștită ca în partea de vest a insulei, acolo unde sunt plajele mai cunoscute, mai renumite. După care o să ne urcăm și noi înapoi în mașină și mergem către plajă. Nui Beach, plaja de pe ziua de astăzi. E un lucru care îmi place la ea și un lucru care nu îmi place la ea. O să încep prima oară cu ce nu îmi place la ea, și anume tot gunoiul ăla de acolo. Foarte, foarte urât. Și este și unde e umbra, dar nu. Și acum lucru care îmi place la ea, și anume peisajul. O plajă drăguță, destul de mică, de restrânsă. E și un restaurant aici, un bar, ceva. Mai este un restaurant, un bar sus pe deal, de unde poți să-ți cumperi una alta. Per total, faină plaja. Dacă n-ar fi fost partea aia cu gunoiul și cu mizeria de acolo, ar fi fost și mai faină. Neața, ora 8 fără 10 și deja suntem în picioare. Stăm să ne ia o mașină, pentru că azi mergem în excursie cu barca. O să vizităm 4 insule în total, nu o să le pronunț acum numele. Toate încep cu Koh nu știu ce, Koh nu știu cum, Koh nu știu care și Koh încă una, ca să fie 4. Per total am dat 25 de euro de persoană pe excursie și o să mai plătim încă 400 de bani, adică vreo 50 de lei, 55 de lei, ca să plătim intrările în Parcul Național. Vedem dacă e fain și dacă merită. Văd că bate un pic vântul, da, vedem. Jumate. Nu știu, ori am avut noi o baftă de vis. Ori am zis că vomit, efectiv. Cred că am prins marea, nu știu, foarte agitată, învândurată sau ceva, că nu... Pe lângă faptul că suntem freașcă toți, la toți,
Nu, n-a fost prea plăcut, ce să mă. Aia nu înseamnă că ar trebui să facem niște baie. Și ajungem la a doua oprire. Data asta am coborât la plajă. Aici o să și mâncăm ceva. Ne mai uscăm un pic. Peisajul e super fain. Mie personal mi-a trecut un pic și rău de mare. A treia oprire ne-au terorizat iarăși. Nu știu, am nimerit destul de agitată marea. Emerald Cave, acum aici suntem. Ne pregătim toți cu veste, avem de notat vreo 20 de metri până în interiorul peșterii. Am băgat ceva, am înotat ceva. Îmi urez cu vesta de salvare, dar locul unde am ajuns e splendid. Dacă n-ar fi fost și rău de mare, nu? Da. Nu credeam vreodată că o să mă bucur atât de mult să ajung pe uscat. Cu ce să încep? Încep așa. Prima oară zgomotul ăla infernal. Închipuieți să ai un motor diesel vechi de vreo 20-30 de ani. La nivelul capului. Mai departe, mirosul de ulei. 6 ore, 8 ore. Mirosul de ulei, de motorină, de motor încins. Apa de mare, sărată.
care te uda din când în când și te împroșca. Și la toate astea vii frumos și adaugi și valurile, pentru că am prins niște valuri nasoale. Așa că eu am reușit să fiu campionul din 22 de persoane. Prima persoană care a vomitat am fost eu, iar la nici 5 minute mai târziu a dat de mâncare la pești și Bianca. De fapt am fost singurele 2 persoane de pe toată barca care au vomitat. Iarăși ce nu mi-a plăcut, ei super de treabă, omuleții de pe barca noastră, jos pălăria pentru ei și așa. Dar programul mult prea grăbit, mult prea mult mers cu barca ca să stai în locurile respective mult prea puțin. Adică cea mai lungă oprire a fost de o oră, cea de la plajă, unde am și mâncat. Era extraordinar de fain, dar o oră este foarte, foarte puțin. Și ajungi din cele 8 ore, ajungi să faci vreo 3, cred că, cu barca și dacă mai pui și mașina dus întors, jumătate de zi lejer le faci pe drum. Și nu merită, din punctul meu de vedere, clar nu merită. Cu tot, chiar dacă nu era rău de mare și chiar dacă nu vomitam, tot n-ar fi meritat din cauza asta. Strict părerea mea. 3 cuvinte? Vrei să zici? Sau... Am văzut niște locuri spectaculoase pe care le așteptam, într-adevăr. Datorită faptului că le-am văzut, nu-mi pare rău, dar n-aș mai repeta experiența cu barca, de viteză, barca cu motor Asta pe mare. Nu era vorba că nu era parcă de viteză. Bibi zice că din cauza vitezei nu e, că nu a mers repede. Tocmai că nu mergea repede. Este prima oară, am mai fost cu vaporașe, cu bac, cu ferry, cu toate. Este prima oară că mi-e rău, dar mi-e rău de nu mai știu de mine. Da, la amândoi ne-a fost unul Deci, mai... nu știu. Nu a fost de la eu- viteză, tocmai deci- că speedboat-ul era mai scump, mai... Părerea mea este că e o combinație între viteză, valuri, miros de ulei, prea mult, Da, prea zgomot mult și timp, așa mai... prea mult timp, zgomot, Da. poate și oboseala, că ai notat, soare și așa mai departe și astea toate au dus la rău pe care l-am avut. Dar ne gândeam zilele următoare să mai luăm o excursie privată în Krabi și nu știu, încă stăm pe gânduri, dar Răspunsul meu e nu. vedem ce și cum. Astăzi atâta nu mai suntem caput, nu ne mai trebuie nimic. Da, pe mâine.